Azi o să facem un Pikachu. De ghicești din ce? Plastilină. Vedeți chestia asta? O vedeți? Hai să o vedeți mai bine. Este un slime luat de pe net, care vreau să fac rețeta. Dacă strângem 10 like-uri, fac rețeta. Dați? Asta. O să fac și rețeta dacă strângem 10 like-uri. Așa, și să începem. Avem nevoie de plastilină roșie. Vedeți? Eu nu am negru, pentru că plastilină neagră n-am. Și astăzi i-am spus colegului meu, Antonio, de canalul meu de YouTube. Da, Rareș, dacă te uiți la videoclipul ăsta, te rog, lasă like. Te rog, măcar abonează-te. Da. Așa. Trebuie să-i fac corpul. Asta se păstrează pentru codiță. Vedeți? Vedeți? Wow! Bă, dar greu să-i scoate, mă. Doamne, 2 minute am stat. Ok, hai, facem corp. Bă, trebuie și pentru căpățâna lui. Facem un mic. Doamne, ce se platine asta. Ok. Două seniorule. De hate. Așa. Căpățânul. Și o să facem un Pikachu fără mâini. Să fie cam retardat Pikachu ăsta puțin. Atunci fac din roșu mâinile. Pisici. Așa. Așa. Nu uitați să te abonezi la acest canal, să lași un like. Nu uitați de canalul Cati Ciobanu. Așa. Și aici niște picioare. O, Doamne, cum arată. Aparent este orb. Donați și lui un orb. Nu, glumeam. Nu. Cam atât cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Așa, like. Și poate mai facem un video chiar acum. Bine, pa!